v-am regăsit la un nou episod de pe canalul ăsta. Astăzi începem cu energie pentru că astăzi o să facem o rețetă foarte delicioasă, pentru că foarte multă lume mi-a cerut chestia asta, cum să faci bounty de casă. Știți toată lumea acea prăjitură delicioasă de la Bounty cu cocos, care îți plouă în gură, măi, care te topești pur și simplu. Așa că astăzi o să facem acea prăjitură super tare, mai exact acel baton de ciocolată cu Bounty. Înainte de toate, dați un mare like și vreau înainte de toate să vă zic că și soția mea a făcut acest baton, dar ea a făcut o prăjitură Bounty, așa că aveți linkul în descriere de la blogul ei. Linkul în descriere, duceți-vă acolo și urmăriți să vedeți ce prăjitură frumoasă a făcut ea. Și bineînțeles să urmăriți și pe pagina ei de Instagram. Aveți Instagramul ei în descriere pentru că acolo găsiți mult mai multe poze delicioase, măi băieți și fete, aveți totul în descriere și vă duceți în momentul ăsta și dați un follow. Așa că hai să dăm drumul la batonul nostru Bounty, pentru că o să fie ceva super delicios, super ușor și înainte de toate să-mi dați și mie un follow pe Instagram. Așa că hai să-i dăm bătaie și să vă prezint ingredientele de care avem noi nevoie, pentru că sunt super ușoare și nici măcar eu nu mă așteptam la chestia asta. Așa că hai să-i dăm bătaie. Ingredientele de care avem nevoie sunt foarte simple, avem în felul următor. Avem 100 de grame de ciocolată neagră amăruie, neapărat să fie amăruie. Avem 200 sau 300 de grame de ciocolată normală cu lapte, 50 de grame de unt, cred că se vede aici pentru că lumina este foarte puternică, este pur și simplu unt. Aici avem 300 de grame de lapte condensat, vedeți că am pus în acest bol fermecător de Crăciun cu omul ăsta de zăpadă, și aici avem la fel 300 sau 200 de grame de nucă de cocos rasă. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, dar pașii pe care noi trebuie să-i urmăm sunt foarte simpli. Bineînțeles, o să începem prima oară cu crema pe care trebuie noi să o facem. Iar pentru chestia asta avem nevoie în felul următor. O să punem un bol exact aici, avem nevoie și de o lingură. Perfect, dăm toate astea la o parte, să fie în prim plan bolul, și facem în felul următor. Prima oară, v-am zis că este o rețetă foarte simplă. O să avem nevoie de pus prima oară cocosul. Perfect. Al doilea lucru este laptele condensat. Vedeți cum am pus eu în bolul ăsta foarte drăguț, dacă vă place. Ok, îl punem pe tot. Și ultimul lucru este untul, care trebuie să fie topit bine, să fie mai moale, că dacă îl lăsați de la frigider nu o să fie prea bun, pentru că se întărește, așa că trebuie să fie moale, vedeți? Cam așa de moale, îl punem pe tot. Iar acum, ce avem noi de făcut? Amestecăm cu lingura, dăm ciocolata la o parte să nu mă fac de ciocolată și amestecăm tot cu lingura. Hai să vedem. Ok. Haide, până se topește, până se amestecă foarte bine. Să nu faceți greșeala să faceți cu mixerul, pentru că eu am făcut multe greșeli cu mixerul la viața mea. Nu știu dacă ați văzut alte videoclipuri și credeți-mă că nu au ieșit prea bine. Neapărat să folosiți lapte condensat, pentru că dacă folosiți lapte normal, credeți-mă că nu o să iasă. E esențial acest lucru. Perfect, compoziția noastră este gata. Iar acum ce trebuie noi să facem este să pe asta să o păstrăm. Iar acum va trebui să topim, bineînțeles, ambele ciocolate. O să le puteți pune ori în baie mare, ori la microunde, dar eu o să merg. Așa că hai să vedem, o să le punem repede să se topească și revenim imediat apoi cu continuarea. Perfect, în timp ce ciocolata noastră se va topi, o să avem nevoie de multă muncă acum, pentru că urmează o parte foarte interesantă, unde va trebui să punem și să facem batoanele mai întâi de cocos. Am pregătit aici o tavă cu folie de copt pe deasupra, aici avem ingredientele necesare și cu mâinile noastre o să trebuiască să facem forma ca batonul de Bounty. Așa că luăm cu mâna, și luăm cu forma și o să facem cu mâna o formă de Bounty. Mau, cât de bine se lipește. Ok. O să încerc să... Ok. Și aici o să trebuiască să presărați voi cu mâna până o să încercați să faceți o formă de Bounty. O să punem jos și punem pe tavă. Ok. Alma e aici lângă noi. Bun, una e gata și
o să trebuiască să le facem pe următoarele exact cum am făcut și pe asta. Așa că îi dăm bătaie. Perfect, umplutura noastră este gata, știu că am făcut mizerie aici, nu mă judecați, știu că este mizerie, știu că nu sunt perfecte, însă arată super bine pentru mine, pentru prima oară când le fac eu și acum o să trebuiască să le lăsăm cam vreo o oră la frigider să se întărească și să se răcească puțin, dar în principal să se întărească pentru că trebuie neapărat să fie puțin mai tare. Și o să trecem apoi la partea următoare cu ciocolată, așa că o să revenim peste o oră, cam așa. Așa că hai să dăm bătaie. Bun, până când crema noastră este gata și se răcește și se întărește la frigider, o să trebuiască să amestecăm ciocolata. Am topit ciocolata cu lapte și ciocolata amăruie și o să trebuiască să le punem pe ambele apoi într-un bol și să se amestece între ele. Trebuie neapărat să le amestecăm între ele, așa că hai să o punem. Vedeți că încă face aici mofturi, așa. Și o să punem și ciocolata neagră. Se tot joacă pe aici. Bun, iar acum o să trebuiască să o amestecăm. În principal trebuia amestecată ciocolata asta de la bun început. În timp ce o topiți, puteți să o puneți de la bun început să o topiți și să fie amestecată. Eu am făcut acum un pas în plus, ca să vă zic așa. Și nu trebuia neapărat așa, pur și simplu trebuia să o topiți de la bun început pe ambele deodată, într-un singur bol. Pentru că eu am făcut acum o mișcare în plus. Perfect, am scos crema noastră dinăuntru la Bounty, ca să zic așa. Am scos-o din frigider și acum o să trebuiască să punem fiecare baton de Bounty în ciocolata topită. Apoi o scoatem. Perfect. Ok, s-a rupt prima, îmi pare tare rău. Ai de viața mea, s-a rupt. Ok, asta. Așa că asta o să o punem puțin deoparte. Și trecem la următoarea. Se mai întâmplă și accidente, asta e prima oară când fac. Hai să trecem la următoarea. Ok. Hai, sper asta să nu se mai rupă. Ok, știu că a ieșit oribilă, dar o să o modelăm noi la sfârșit. Așa că hai să trecem la următoarea. Perfect, a venit marele moment de degustare. Le-am lăsat pentru 5 minute la frigider sau, mă rog, pentru mai mult timp. Dar să știți că puteți... Almatul ăla aici, nu mai lătra pentru că după aceea iei bătăiță. Așa că vrea și ea să deguste. O să vă arăt două dintre ele care au ieșit mai perfecte, ca să zic așa. Două. Asta este un Bounty și nu aveam cum să împrăști ciocolata prea bine în jurul ei pentru că trebuia să fie un bol mai adânc și trebuia să le înmoi, să le înnec în ciocolată. Deci dacă și voi vreți să iasă ciocolata cât mai alunecoasă, cât mai dreaptă pe crema de cocos, ca să zic așa, trebuie să fie puțin bolul mai adânc și să le înnecați, să nu le rostogoliți cum am făcut eu greșeală asta. Dar este pentru prima oară când am făcut, așa că îmi pare tare rău. Așa că acum urmează marele moment de degustare, așa că o să vă zic bon apetit. Vedeți că arată destul de bine, așa că chiar de am mai ratat câteva locuri, bon apetit. Wow! Mă, e bun! Wow. Deci credeți-mă că este mai bun decât Bounty pe care îl mâncați, pe care îl cumpărați. Și dacă îmi spuneți voi că este un lucru mai bun decât chestia asta, credeți-mă că nu vă cred. Așa că mai iau încă o gură. E bun rău! Nici eu nu mă așteptam să aibă așa gust bun. Ca să vedeți și încă o prăjitură foarte bună făcută de soția mea. Aveți un blogul ei în descriere, pentru că v-am zis și la început, și Instagramul ei, acolo a postat o poză foarte faină. Dacă vreți să o vedeți, vă arăt exact acum. Ok, aceasta este poza, așa că aveți blogul ei în descriere, urmăriți-o, dați un follow pe Instagram neapărat în momentul ăsta, pentru că acolo sunt niște poze mult mai delicioase decât ceea ce fac eu. Pentru că ea a făcut această prăjitură, acest tort minunat de Bounty săptămâna trecută și m-a provocat și pe mine să fac și eu batoare de Bounty, pentru că eu încă nu le-am cu tortul, așa că aveți totul în descriere încă o dată și urmăriți acolo. Așa că vă reamintești de tricourile cu pace și iubire pe care le găsiți în descriere, model pentru fete și model pentru băieți, așa că aveți totul în descriere și bineînțeles vreau să vă zic să-mi trimiteți și voi pozele pe care le faceți voi la mâncare, la deliciile voastre personale, așa că aștept pozele voastre pe Instagram. Așa că vreau doar să vă mai zic că voi sunteți cei mai tari!
cei mai tari și pofticioși și noi ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare!